Bună ziua, începe emisiunea Studio Politic la Digi24. Bine v-am regăsit la o nouă săptămână de Studio Politic. Foarte important, sunt două săptămâni de când avem un nou guvern și deja scaunul unui ministru se clatină și nu este orice ministru, este ministrul de finanțe, acuzat de PNL că este prea PSD-ist și contrazis de către premierul PSD că facilitățile fiscale nu vor fi eliminate pentru IT-iști. Ne lămurim astăzi însă cu detaliile. Eduard Helvig a anunțat că își încheie după 8 ani mandatul de director al SRI. Este sănătos ca un director de servicii să aibă un mandat limitat. E un gest de sănătate democratică, a declarat într-o declarație de presă, pentru că asta a fost. A fost organizată la ora 13, nu a acceptat nicio întrebare. A fost numit în funcție Eduard Helvig în 3 martie 2015, la propunerea președintelui Klaus Iohannis, care între timp a luat act de retragerea din funcție. E haos în Franța, peste 3300 de arestări în ultimele 5 zile. Foarte mulți dintre cei reținuți sunt adolescenți, tineri sub 17 ani, care se organizează pe TikTok și pe Snapchat. Franța încearcă să riposteze cu mesaje pașnice. Și bunica adolescentului ucis de polițiști face apel la calm și le-a transmis oamenilor să se oprească, să nu se revolte. În urmă cu o oră, sirenele primăriilor din Franța au dat semnalul unor manifestații pașnice, dar hotărâte să pună capăt violențelor care afectează hexagonul de aproape o săptămână. Liderii coaliției discută ce se întâmplă cu salariile angajaților din IT, construcții și agricultură. Sunt tensiuni în tabăra liberalilor pentru că nu ar fi de acord cu eliminarea facilităților fiscale. PNL l-a și luat în vizor pe ministrul Marcel Boloș, ministrul de finanțe, care nu pare să dea înapoi de la acest demers. Dacă măsura va trece, ministrul finanțelor ar putea pleca acasă, o spun surse liberale. Și vă spuneam, Eduard Helvig a anunțat că își încheie după 8 ani mandatul de director al SRI. Vă propun să urmărim această declarație. Încheierea mandatului meu este o decizie pe care am discutat-o deschis în ultimele săptămâni cu președintele României. Este o cutumă greșită la noi că cei care dețin funcții de putere să nu plece din ele decât în ultima clipă, eventual forțați. Este în primul rând un gest de sănătate democratică pe care l-am argumentat fără echivoc încă din primul an de mandat. Este sănătos pentru democrație, pentru echilibru puterilor în stat, ca un director de serviciu de informații să aibă un mandat limitat în timp. Pietrificarea în funcție nu este bună. Ea poate conduce la setarea de obiective greșite pentru instituție. Și este alături de noi purtătorul de cuvânt al PNL, Ionuț Troi. Mulțumesc, bună ziua! Bună ziua, vă mulțumesc pentru invitație! Și pe întreaga durată a emisiunii, Iancu Guda, realizator Banii Mișcare. Mulțumesc, Iancu, că ești alături de noi. Ne uităm înspre facilitățile fiscale, vedem ping-pongul declarațiilor, dar să ne uităm și în spate, la cifre. Mulțumesc că ești alături de noi! Salut, Anca, mulțumesc și eu! Înainte de asta, Ionuț Troi, declarația pe care Eduard Helvig o face, retragerea din funcție, a determinat mai mulți analiști politici care urmăresc scena politică, care au urmărit de asemenea și activitatea Partidului Național Liberal în decursul anilor în apropierea alegerilor. Au vorbit și de posibilitatea ca Eduard Helvig, cu CV-ul pe care l-are, cu activitatea pe care a depus-o, să se regăsească în formula electorală a PNL în 2024. Ce ne spuneți? Știu că această retragere poate genera anumite speculații sau poate, eu știu, aduce în plan public foarte multe scenarii, dar în momentul de față nu există niciun fel de legătură între evoluția politică a Partidului Național Liberal și retragerea din funcția a domnului Helvig. De altfel, un gest de absolută normalitate într-o societate sănătoasă, un gest care aș prefera să fie mai degrabă nu excepție, ci mai degrabă o regulă pentru toți cei care exercită puterea și o fac de ceva timp, un lucru absolut normal care s-a întâmplat, evident, înaintea ciclului electoral. În România eram obișnuiți să se schimbe decidenții politici, după care zona de servicii. Iată, avem pentru prima oară în societatea românească și mi-ar plăcea să nu fie singular un asemenea gest, o retragere motivată de îndeplinirea tuturor obiectivelor asumate în momentul începerii acestui mandat.
dar să ajunge să speculăm în legătură cu un posibil viitor politic al lui Eduard Helbig în PNL, nu, cred că ne ducem mult prea departe. De altfel, dacă domnul Helbig își dorește a avea, eu știu, o implicare politică în viitor, depinde numai și numai de voința dânsului, cum de altfel e absolut notoriu și îl recunoaștem, Eduard Helbig a fost membru PNL, parlamentar PNL, ministru PNL, un om de a cărui mandat ca și secretar general se leagă foarte multe reușite, inclusiv performanța electorală cu Klaus Iohannis din 2014. Așa că nu negăm, eu știu, faptul că dânsul a făcut politică la cel mai înalt nivel în PNL, dar e mult prea mult să ajungem cu speculațiile că retragerea dânsului din această funcție, un gest de onoare, de altfel, are vreo legătură cu eventuală participare politică. Apropierea de PNL și funcțiile pe care le-a deținut în Partidul Național Liberal sau susținut de Partidul Național Liberal, voiam să le punctez și eu, ministru, secretar general al partidului, da, a fost acolo la realizarea USL. De asemenea, a negociat programul de guvernare, dacă mi-amintesc bine, și au fost mai multe tensionate, da, la care a participat. În 2012 a făcut parte din această construcție politică la vremea respectivă. Dar atenție foarte mare, în momentul succesului electoral al președintelui Klaus Iohannis, nu mai evoluam în această ecuație politică. Era secretarul general al Partidului Național Liberal în momentul în care Klaus Iohannis a fost ales președinte al României și de numele dânsului se leagă într-adevăr foarte multe reușite și electorale și politice ale PNL. E absolut normal, am fost colegi atâția ani, ne cunoaștem. Partidul Național Liberal pare să fie o ușă deschisă, să spunem așa. N-aș vrea să mergem cu speculațiile până într-un asemenea punct. Mai degrabă, dacă aveți întrebări în legătură cu viitoarea carieră politică sau profesională a domnului Helbig, el este în măsură să răspundă la aceste lucruri, mai puțin noi. Vă pot confirma faptul că în PNL nu am avut o asemenea discuție. Nu a existat în o discuție apropo de revenirea, altfel, foarte rapid în anunțul dânsului a fost ulterior ședinței pe care noi am avut-o azi dimineață. Da, dar a discutat cu președintele Klaus Iohannis și și-a asumat această în mod evident, declarație în mod public. A și menționat și era faptul evident că a discutat și cu președintele Klaus Iohannis. De altfel, s-au asigurat ambii de o continuitate în activitatea Serviciului Român de Informații. Nu vor exista niciun fel de sincope acolo și lucrurile sunt absolut normale. Mi-ar plăcea să nu privim atât de ciudat un asemenea gest, pentru că, din păcate, el este o excepție, nu e o regulă în politica românească și onoarea, responsabilitatea și modul foarte elegant în care a făcut ar putea fi împrumutat de foarte mulți. Despre viitorul șefului SRI, în contextul în care această retragere din funcție vine înainte de 2024 și eram curioasă și de opinia dumneavoastră, pentru că sunteți unul dintre reprezentanții generației tinere din Partidul, da, Național Liberal. Vă uitați foarte atent, n-aveți cum înspre 2024. Este un an cu toate alegerile acolo în el. E un an crucial pentru fiecare, da, partid în parte. De această dată, dacă eram obișnuiți, cel puțin la alegeri, să existe o competiție la alegerile prezidențiale, o competiție directă între PNL și PSD, pare că lucrurile vor sta diferit și va exista și un al treilea pion acolo. Există și elementul publicului nehotărât al votanților care nu astăzi nu sunt convinși de vreo platformă electorală și a extremismului în România de asemenea. Și în contextul acesta vă întrebam și pe dumneavoastră. Mesajul pe care Eduard Helbig îl dă vă pare unul prin care se propulsează, se lansează înspre o candidatură sau o prezență politică aici la noi sau poate chiar în instituțiile europene? Nu, mi se pare mai degrabă un bilanț și câteva semne de exclamație referitor la modul cum se face politică în România, la rolul pe care acest Serviciu Român de Informații l-a avut în trecut și faptul că s-a reformat între timp și lucrurile sunt cu totul altfel față de cum erau acum ceva ani de zile, sau mai precis înaintea mandatului de 8 ani și jumătate a domnului Helbig. A făcut câteva referiri, într-adevăr, la pericolul extremismului, pentru prima oară când societatea românească se confruntă cu un asemenea fenomen, care a ajuns la cote destul de alarmante, aș putea spune, dar nu aș interpreta acest lucru ca o rampă de lansare a unui proiect politic, ci mai degrabă niște concluzii pe care le-a tras și și un bilanț pe care l-a făcut în legătură cu activitatea dânsului acolo. Este evident că acest gest de onoare vine înaintea unui an electoral extrem de complex, l-aș putea numi super an electoral. Vom avea 5 runde de alegeri cu 4 cicluri electorale care practic se încheie aproape simultan. E un exercițiu democratic
pe care această țară nu l-a mai avut până în momentul de față și, din punctul meu de vedere, trebuie tratat cu maximă importanță acest lucru, pentru că există în momentul de față o ecuație politică, spunea și eu mai devreme, în care evoluăm. Ea nu e obligatoriu a se transforma într-o ecuație electorală, adică nu vedeți această alianță politică pe care avem pentru a asigura stabilitatea acestei țări la guvernare într-una electorală, mai adică mult să până nu ne acolo, așteptăm la candidaturi comune. Mai mult până acolo. A candidaților PSD de către PNL. Asta e prematur, spune. Exact, să afirmăm sau să dăm anumite prognosticuri în legătură cu ce se va întâmpla în plan politic. Apropo de oferta noastră sau a PSD-ului de la anul. Ați menționat ca eveniment important momentul în care președintele Klaus Iohannis și-a câștigat primul mandat. Eduard Heldwig, relația cu președintele Klaus Iohannis este una bună acum? Este una foarte bună, cel puțin din punct de vedere instituțional, cât cunosc eu ca politician această relație, lucrurile par a fi foarte, foarte bune. De altfel, știți foarte bine că acest tandem a lucrat nu numai politic, dar și instituțional cu rezultate remarcabile ulterior. E absolut normal să existe această relație bună. Am văzut astăzi câteva speculații referitor la eventuale motive din care domnul Heldwig a preferat să se retragă. Nu văd niciun fel de problemă, vă spun sincer, ci doar titluri și speculații de presă. De altfel, e de notorietate faptul că un președinte, și cu toții știm acest lucru, este ajutat de servicii în exercitarea mandatului care i-a fost conferit prin alegeri și în relația celor doi eu am văzut că lucrurile au stat tot timpul foarte bine. Mulțumesc! Continuăm discuția și în a doua parte a emisiunii, când ni se vor alătura și reprezentanții partidelor parlamentare, dar, Iancu, vorbeam despre eliminarea facilităților fiscale. Suntem acum așa în postura unor zile sau în perspectiva unor zile din care nu înțelegem mare lucru. Avem PNRR, conform PNRR, eliminarea facilităților fiscale ar trebui să se întâmple până în 2026. Îl avem pe ministrul de finanțe, Marcel Boloș, care susține că aceste facilități fiscale trebuie eliminate pentru a regla deficitul. România nu își permite să le acorde. Avem Marcel Ciolacu, premierul, care pe jumătate îi dă dreptate lui Marcel Boloș, dar pe cealaltă jumătate le transmite aitiștilor să stea liniștiți că nu vor fi afectați, și avem un Partid Național Liberal care înțelegem că l-a certat pe ministrul de finanțe și vreau să urmărim câteva stenograme din această ședință. Îl ceartă pe Marcel Boloș, pe ministrul de finanțe, că este prea pesedist. Cam aceasta poate fi concluzia scurtă. Elena Crângașu e alături de noi. Ea a urmărit ce s-a întâmplat astăzi la ședința PNL și ne dă detaliile. Elena. Bun găsit, Anca, bun găsit tuturor. A fost criticat Marcel Boloș, noul ministru de finanțe, de colegii liberali, pentru că a declarat în spațiul public, a început, am putea spune, această serie de declarații referitoare la posibilitatea eliminării facilităților fiscale pentru construcții, pentru agricultori, pentru IT. A fost criticat cum că nu ar trebui să dea explicații despre greșelile făcute de fostul ministru al finanțelor din partea Partidului Social Democrat, de Adrian Căciu, pentru că de aceea suntem în această situație, din cauza deficitului bugetar. Acesta a fost și argumentul prezentat de Marcel Boloș, anume că a venit o scrisoare de la Comisia Europeană prin care este transmis că trebuie să rezolvăm situația deficitului, altfel putem avea riscul de a pierde din fondurile europene. Pe de altă parte, liberalii au transmis că ar putea să intervină, de exemplu, în ceea ce privește taxele pentru jocuri de noroc, pe vicii, țigări, băuturi alcoolice și așa mai departe, dar să nu intervină în ceea ce înseamnă facilități, speriați de cum ar putea reacționa mediul de afaceri. De asemenea, și public, președintele Partidului Național Liberal a afirmat că este nevoie de predictibilitate, că este nevoie, într-adevăr, de o analiză pentru a vedea care din aceste domenii a avut un aport semnificabil și să vedem ce putem face mai departe, pentru că, într-adevăr, în Planul Național de Redresare și Reziliență este prevăzută și această reașezare a facilităților până în anul 2026, dar nu s-a luat o decizie, spunea Nicolae Ciucă, și nici nu se va lua până când nu vor discuta cu toți actorii implicați. Pe de altă parte, am văzut și declarația lui Marcel Ciolacu, ce a fost iritată de aceste nemulțumiri din spațiul public, cum că PSD
nu a vrut, de fapt, să se atingă, nu vrea să se atingă de ceea ce înseamnă facilitățile pentru IT-ști, care deja IT-știi plătesc acea contribuție pentru asigurările sociale de sănătate, dar concluzia lor este că este nevoie de aceste analize. Au discutat și la ora 13 despre acest subiect, fără nicio concluzie, și la 15, chiar acum, este reluată discuția despre facilități. Pe de altă parte, în Partidul Național Liberal, pe lângă această temă, s-a mai tranșat o problemă astăzi, aceea a excluderii lui Dan Vâlceanu din Partidul Național Liberal, pentru că nu a votat pentru învestirea guvernului Ciolacu. Acesta a votat la vedere, a arătat că nu susține guvernul lui Marcel Ciolacu. Astăzi, din partea biroului executiv al PNL, a venit o recomandare de excludere care va fi la o următoare ședință a biroului politic național votată și abia în acel moment Dan Vâlceanu va fi exclus din PNL. Dan Vâlceanu și el fost ministru de finanțe. Mulțumim, Elena, pentru aceste informații. Iancu, despre eliminarea facilităților fiscale pare o poveste greu de înțeles așa dacă stai să urmărești ping-pongul politic. Dar ce trebuie să reținem din toată această poveste? Și cât de greșit este, de exemplu, că avem în PNRR eliminarea facilităților fiscale, pentru că ne putem aștepta la discursul politicianului să înceapă cu asta. Ne obligă Comisia Europeană și Banca Mondială. Noi nu vrem, dar nu avem ce face. Cred că eliminarea nu este o greșeală. Cred că un cod fiscal echidistant ar trebui să trateze toți contribuabilii la fel. Faptul că lucrăm într-un sector sau altul, în ciuda argumentelor specifice fiecărui sector, nu ar trebui să creeze aceste discrepanțe. Realitatea ne arată că fiecare excepție a devenit un precedent care a fost urmat de alte exemple și dacă s-a putut la un sector să se acorde diverse facilități, au avut și altele. Fiecare sector, repet, cu argumentele lor, dar nu este vorba despre legitimitatea argumentelor fiecărui sector. Că sunt convins, dacă întrebați 10 antreprenori din 10 sectoare diferite, toți o să spună vrem taxe mai mici, nu vrem taxe mai mari. Cu atât mai mult cu cât forța de muncă e o problemă în România și presupun că e un prim argument în principalele categorii. A fost un argument, de exemplu, să le luăm pe rând. Deci, în primul rând, eu cred că aceste excepții trebuie eliminate. Realitatea ne arată că cu cât s-au dat mai multe excepții, veniturile la bugetul public au scăzut și mai agresiv, deci nu a fost doar proporțional și în ciuda acestor excepții, în continuare există sectoare precum cel IT, unde se caută optimizări fiscale chiar dacă au impozit zero pe venit. Dacă le luăm pe rând, cred că totuși lucrurile sunt simple. Am văzut cât de complicate sunt discuțiile politice, dar din punctul meu de vedere al unui economist, lucrurile arată foarte simplu. Calculele și cifrele vorbesc de la sine. Avem în felul următor. Începem cu IT. Aici sunt doar pe codul CAEN 6201, activități realizare software, 120.000 de IT-ști. Salariile brute sunt undeva la 17 miliarde de lei și acolo, dacă s-ar impozita cu 10% venitul, s-ar mai încasa la buget 1,1 miliarde. Teoretic, eliminăm excepția, aplicăm 10% impozit pe venit. Eu cred că nu e suficient. În lipsa unui cumul de măsuri care să descurajeze migrarea unor IT-ști către PFA. Anul acesta, România a avut cele mai multe PFA-uri înregistrate în istoria noastră. 21.000 la primele 5 luni. De ce oare? Pentru că exact începând cu anul acesta, micro-întreprinderile sunt mai impozitate, respectiv cele care au zero angajați trebuie să plătească impozit 16% pe profit, înainte plăteau 3% pe cifră de afaceri și dacă au pragul de mică întreprindere de la 1 milion de euro a scăzut la 500 de mii de euro, cine depășește plătește la fel 16% pe profit. Ce s-a întâmplat? Au scăzut imediat numărul de mică întreprinderi, au crescut un record fără precedent, numărul de PFA-uri. Eu cred că este o migrare și, în general, pot să înțeleg până la un punct. Oamenii vor căuta, în general, să plătească taxe mai mici. Dacă întreb doi contribuabili, vrei să plătești taxe mai mari sau mai mici? Ideea este de legalitate. Nu pot să mă optimizez fiscal, ducându-mă undeva unde nu este legal și, doi la mână, nu cred că este o problemă a contribuabilului, este o problemă a codului fiscal. Sunt atât de multe excepții și variante și portițe care îți permit această optimizare. Și aici este cauza, de fapt, că în România aceeași muncă, de exemplu să fii IT-ist, programator software, este impozitată diferit în funcție de regimul de încadrare. Și nu este corect, principial.
Noi ar trebui să mergem PFA sau angajat în funcție de modul cum vrem să ne organizăm viața. Că vrem să fim salariat la o firmă sau că vrem să fim mai liberi, să ne facem programul nostru PFA. Nu în funcție de interese fiscale. Când un cod fiscal îți permite să plătești PFA 10% sau salariat 72%, diferența dintre brut și net este enormă. Normal că oamenii se vor duce către PFA. Unii o fac chiar ilegal, că nu orice PFA este în legalitate. Nu și crezi că e o reacție angajatorilor, PFA-ul? Nu e o... Este și o dorință angajatorilor, pentru că își pot optimiza costurile și își o dorință a salariatului. Și obligă, așa, și obligă mai departe pe angajații. Își cred că angajații buni nu pot fi obligați. Se pot duce pentru că sunt căutați, mai ales în IT. Uh-huh. Dar, la mica înțelegere, cred că dacă o companie care plătește net un salariu competitiv unui angajat, care nu este unicat și salariul e mai bun decât dacă ar fi pe caracter de muncă, e un win-win, un câștig reciproc. Și chiar dacă este o formă de muncă mascată, contract de muncă mascat prin PFA, pentru că nu se respectă cele 4 condiții minimum din 7, totuși se întâmplă. Și ANAF-ul sunt 300.000 de PFA-uri și multe sunt pe coaforuri și IT-ști. Adică e foarte greu să-i controlezi pe rând. Și chiar dacă ai face efortul individual e mare și efectul per persoană e mic. Și atunci nu se întâmplă și dacă s-ar întâmpla, cred că ar trebui date exemple și înăsprite pedepsele. Dar eu cred că statul poate încasa cu 1,1 miliarde de lei mai mult dacă ar impozita cu 10% IT-știi pe venit. Pe de altă parte, poate să piardă 5 miliarde de lei dacă toți IT-știi s-ar duce la PFA. Exclus. Dar măcar 20% dacă s-ar duce, efectul fiscal este zero. Așa că concluzia analizei mele este următoarea. Dacă faci doar o măsură statică, privatul nu este static, el reacționează, se reorientează. Așa cum am văzut anul acesta, mai multe PFA-uri în contextul suprataxării, dar creșterii taxării micro-întreprinderilor. Și atunci, nu cred că o măsură individuală de reducere, de eliminare a facilităților în IT poate duce doar atât la creșterea veniturilor, ba dimpotrivă, eu cred că la buget se vor încasa mai puțin bani, pentru că cel puțin 2 din 10 IT-și, dacă s-ar duce către PFA, deja efectul fiscal este zero. Dacă 3 din 10 IT-și s-ar duce către PFA ca urmare acestei supraimpozitări sau supraimpozitări, normalizări a impozitării, deja impactul fiscal este minus 500 de milioane de lei venituri mai mici la buget. Deci nu e o taxă nouă, este o taxă normală pe care toți ceilalți o plătesc. Poate IT-știi s-au obișnuit că de foarte mulți ani n-au plătit și acum vor considera că e o taxă nouă. Dar și în contextul în care ne doream să atragem mai mulți IT-și sau să-i păstrăm în România, pentru că oportunitățile în Europa și în chiar în state erau mult mai mari pentru ei. Anca, ascultă-mă, în IT e o situație atipică. Jumătate din cifra de afaceri a companiilor se duce pe salarii. Media în România, dacă iei toate companiile și vezi ponderea salariului, este 15%. Deci eu pot să înțeleg strict luat argumentul IT-știlor. Pot să înțeleg strict luat argumentul constructorilor. Că acuzau unele șantiere și dezvoltatori că plăteau salarii minime pe economie, pe cartea de muncă și diferența în plic, nefiscalizată, și nu mai găseau oameni pe șantier și au dus salariul minim la 3.000 de lei net. Și ca să nu suporte o povară fiscală prea mare din cauza creșterii salariului minim și resetării tuturor celorlalte salarii, au această facilitate, nu plătesc impozit pe venit, CASS, deci contribuția la sănătate, și pilonul 2, contribuția la pensia privată. Dar, în ciuda tuturor argumentelor, în agricultură, că mai găsim oameni care să, în construcții, că la fel, în IT, că se pot face PFA, lucrează freelancer peste tot, totuși, bottom line, s-au dat diverse excepții pe diverse argumente punctuale și realitatea este că avem un deficit în creștere, că se colectează foarte prost, că la primele 5 luni avem aproape 40 de miliarde de lei, dublu față de aceeași perioadă anului trecut, deficit fiscal, că îl subvenționăm, îl plătim, îl acoperim la niște dobânzi maxim record, foarte mari, dacă extrapolăm o să ajungem la 50 de miliarde de lei dobânzi doar anul acesta, 3% din PIB, cam jumătate din deficit, să uităm de 4 și ceva%. În ritmul ăsta merge la 6%, a fost chiar recent opinia președintelui Consiliului Fiscal, chiar am discutat la Banii Mișcare, și nu e corect. Ce o să facem? O să creștem TVA-ul, care și ăsta e mic, uite, 19%, e al treilea cel mai mic din Europa. Dar ce facem? Creștem TVA-ul pentru tot poporul ca să plătim noi excepțiile unora corect. Și altora? Nu mi se pare
Nu cred că este corect. Pentru că s-a discutat despre acest lucru în ședința PNL, vreau și opinia domnului Stroie. Ce vrea Partidul Național Liberal, să înțelegem? Pentru că printre critici, mă uitam acum printre criticile aduse ministrului de finanțe, că încearcă să repare greșelile lui Adrian Căciu la Ministerul de Finanțe dinainte și umblăm la managementul taxelor și la optimizări, să umblăm la corporațiile care nu se controlează, să umblăm la vicii, la țigări, alcool scump și altele, dar să nu ne atingem de facilități, a spus europarlamentarul Rareș Bogdan, prin vicepreședinte PNL, dacă sunteți de acord cu această abordare. Eu n-am să comentez informații pe surse, vă pot da detalii în legătură cu discuțiile pe care le-am avut. Iar discuția noastră a pornit de la numeroasele beneficii pe care aceste facilități le-au creat sectoarelor vizate și economiei per ansamblu. Cum ar fi? Cum ar fi? 7% din PIB produs IT în România. Cum ar fi? 200.000 de noi angajați în industria de construcții în tot acest timp cât a fost aplicată. Cum ar fi beneficiile, apropo de salarizarea în agricultură și acolo cu preponderent în zona rurală. Lucruri care nu existau înainte apariției acestor facilități. De asta noi mai degrabă am optat pentru păstrarea acestor facilități. Acum, în mod evident că cei care sunt vizați vor reacționa. Există un anume dinamism și un anume potențial de adaptare a celor vizați la realitățile economice. De asta cerem aceste simulări și aceste analize complexe din partea Ministerului Finanțelor și din partea ministerelor vizate de aceste măsuri. Pentru că există, în condițiile în care spuneam ceva mai devreme, următorul scenariu în care 2 din 10 IT-iști să se ducă în zona de PFA-uri, practic a anulat orice fel de măsură benefică sau orice fel de calcul matematic, dar nu economic, pe care l-ai anticipat ceva mai devreme. Să ne din varianta aceasta a eliminării facilităților fiscale, lansată de Marcel Boloș, ministrul finanțelor din partea PNL, nu e neapărat lansată de Marcel Boloș. Marcel Ciolacu vorbește despre ele, astăzi nuanțează, IT-știi nu, dar reintroducerea CASS-ului pentru agricultură și construcție ar fi o variantă. Lămuriți-ne ce s-a discutat în interiorul ședinței. Dumneavoastră îmi spuneți că nu există un studiu de impact, o simulare a ce ar însemna eliminarea acestor facilități fiscale. Au fost declarații politicianiste, punct. Nu, Doamne ferește, ne-am spus că mai degrabă am optat pentru păstrarea acestor facilități. Dar există o ședință în derularea coaliției unde se vor prezenta toate aceste analize care să fundamenteze viitoarele decizii. Acum, scenariul uniformizării acestor contribuții, de exemplu la sănătate, ar fi unul realist. În condițiile în care știți foarte bine, ne gândim că oricine care beneficiază de pe urma sistemului de sănătate din România ar trebui să contribuie, fie că te numești IT-ist, fie că te numești agricultor sau în zona de construcții. Dar mai departe, există, de exemplu, planuri de afaceri care s-au făcut, există lucrări în derulare, mari investiții în România pe care cei, de exemplu, din zona construcțiilor le-au angajat și de care s-ar putea să nu mai fie în stare să se onoreze, apropo de angajamentele și contractele pe care le-au în derulare. Există angajatori români care și-au mărit numărul de angajați cu mii de oameni în tot acest timp și dintr-o dată ei se văd nevoiți, urmarea acestor măsuri, să plătească suplimentar impozit și taxe pe munca acestor oameni. De asta spun că ele, practic, dacă ar fi să ne raportăm la angajamentul luat în PNRR, ar trebui să fie eliminate până în 2026. Progresiv. Din punctul nostru de vedere, este oarecum riscant să faci lucrul acesta dintr-o dată, fără niciun fel de anunț prealabil, fără predictibilitate și cu... Ar fi predictibil începând cu 1 ianuarie 2024? Asta numai în urma unui dialog pe care l-ai cu formele asociative ale acestor sectoare poți să stabilești s-au acest lucru. S-au declanșat astfel de negocieri? Eu sper să existe aceste discuții, sper să le avem în viitor apropiat și să nu luăm decizii pe repede înainte fără a consulta aceste sectoare. Revenim la această discuție. Pentru mulți dintre ei s-ar putea să fie chiar fatal. De exemplu, pentru cei din zona rurală cu afaceri mici în agricultură, s-ar putea să fie foarte, foarte împovărătoare. Iată, un exemplu pe care trebuie să-l urmărim. După o scurtă pauză, discutăm și despre faptul că Partidul Național Liberal a renunțat la majorarea pragului electoral. Asta după ce Nicolae Ciucă a discutat la telefon cu Kelemen Cunor. Discuția a avut loc săptămâna trecută.
Am revenit la Studio Politic. Iancu Gudea, economist alături de noi. Mulțumesc, Iancu. Ionuț Troie din partea Partidului Național Liberal. Mi s-a alăturat Horia Grigorescu, vicepreședinte Forța Dreptei și Gabriel Zetea, vicepreședinte al Partidului Social Democrat prin telefon. Bună ziua, domnilor, mulțumesc că sunteți cu noi. Domnule Zetea, vă întreb pe dumneavoastră dacă e Marcel Boloș PSD-ist. Bună ziua, în primul rând, și vă mulțumesc pentru invitație. Pe mine mă interesează ca Marcel Boloș să fie, în primul rând, un bun ministru de finanțe. Acum că el a fost propus de către Partidul Național Liberal în guvern, odată ce ajungi în funcție de ministru, vreau să înțelegi că ești ministru din guvernul României și nu un ministru PNL sau PSD sau vreun alt partid politic. Îl acuză liberali, unii dintre liberali, că e cam PSD-ist în ultima perioadă și ar fi mai bine să tacă decât să îi repare greșelile lui Adrian Ciucă la Ministerul de Finanțe. Adrian Căciu. Am auzit și aceste declarații și ele vin în contextul discuțiilor în ceea ce privește eliminarea facilităților fiscale din trei domenii importante, IT, construcții și agricultură. Acum, eu le amintesc colegilor din Partidul Național Liberal că avem jalon în PNRR scris de către ministrul Fondurilor Europene de atunci, domnul Ghinea, dar era prim-ministru domnul Câțu și au acceptat, s-au angajat în numele României, în numele Guvernului României, că în România vor fi eliminate facilitățile fiscale. Este un angajament și pentru asta noi vom primi sau nu vom primi banii din PNRR. Exact ca și discuția cu pensiile speciale. Facem reforma pensiilor speciale, primim bani din PNRR. E acum la fel. Facem reforma facilităților fiscale sau eliminarea lor, așa cum a dorit Partidul Național Liberal și primul ministru din partea lor în acel moment, domnul Câțu, și președintele partidului. Era atunci, vom primi banii europeni. Poziția Partidului Social Democrat e destul de clară și mai mult decât poziția PSD e poziția primului ministru. Noi, PSD, am introdus aceste facilități cu un scop economic, un scop economic care a fost atins, sectorul IT, datorită acestor scutiri s-a dezvoltat foarte mult, construcțiile au avut nevoie de personal angajat mai bine plătit și s-a dezvoltat de asemenea, agricultura este o miză importantă pentru noi în perioada următoare. Acum, nu vom putea să mergem în fața Comisiei Europene și să spunem că nu facem nimic. De aceea, primul ministru, domnul Marcel Ciolacu, i-a cerut domnului ministru al Finanțelor să vină cu un plan, să vină cu un studiu în spate, să vedem care sunt măsurile minimale, eventual, pe care guvernul României trebuie să le ia în perioada următoare în ceea ce privește fiscalitatea și facilitățile fiscale acordate acestor domenii, astfel încât la un moment dat acest jalon din PNRR să fie considerat și îndeplinit, să le luăm și banii europeni, dar în același timp să mergem înainte să susținem aceste trei domenii importante pentru economie. Declarațiile astea politice pe care le fac unii lideri a PNL-ului în condițiile în care ei sunt cei care s-au angajat că vor elimina facilitățile fiscale din România, dați-mi voie să vă spun că nu le fac bine. Am înțeles, dar nu vă certați la televizor că sunteți împreună la guvernare. Am înțeles, în schimb, că tot repetați asta. Nu vă certați atât. Vrem să vedem argumentele ca să înțelegem, unul, domnule Grigorescu, vă întreb pe dumneavoastră, dacă eliminarea facilităților se poate face fără majorarea TVA-ului. În primul rând, cred că atunci când vorbim despre eliminarea acestor beneficii fiscale pe care le au aceste trei domenii, ar trebui din nou să privim în mod onest ce se întâmplă cu privire la alte subiecte care din nou au făcut obiectul discuțiilor PNRR, și anume la pensiile speciale. Atunci când pensiile speciale poate să fie implementate, pentru că e o glumă proastă această reformă a legilor speciale, câtă vreme reforma legilor pensiilor speciale poate să fie implementată pe un orizont de timp care depășește orice termen de bun simț. Câtă vreme următorii 10 ani tot o să ne reformăm în domeniul pensiilor speciale și pe de altă parte privim cu o dublă măsură ce se întâmplă cu aceste beneficii fiscale pe care le primesc cele trei sectoare, da, construcțiile, agricultura și cu IT-ul, pe care în spațiu public, evident, sunt departe de a lua o decizie și sper din tot sufletul să aibă cunoștințele necesare și aplicarea până la urmă pe domeniile acestea esențiale pentru economia din România să nu intervină în mod brutal începând cu 1 ianuarie cu astfel de modificări cu privire la aceștia. Pentru că altfel vor da peste cap niște sisteme extrem de importante pentru România. Și eu sunt de părere că aceste beneficii de-a lungul timpului distorsionează piața și libertatea de concurență pe spațiul public din România. Cred într-adevăr că pentru a putea să ai o concurență corectă trebuie la un moment dat să
eliminăm aceste beneficii care există în diverse sectoare. Au fost necesare aceste incentive până la urmă fiscale? Da, au fost necesare. Unele dintre ele și-au atins obiectul, unele dintre ele sunt astăzi în mod incorrect utilizate și am să mă refer aici la domeniul IT. Sigur, da, ne place să vorbim despre faptul că s-a dezvoltat foarte mult IT-ul și IT-ul în România s-a dezvoltat extraordinar de mult. Acest sector este un sector care a înflorit, însă când vorbim cu adevărat despre domeniile care aduc cu adevărat plus valoare, vom vedea că din marea paletă de IT-iști, clasificați astăzi, doar un procent redus sunt cei care produc cu adevărat plus valoare, în timp ce foarte mulți antreprenori, chiar și români sau multinaționale, au încercat să forțeze aplicabilitatea acestor dispoziții fiscale. Subiectul însă onest pe care trebuie să-l discutăm astăzi în spațiu public este următorul. Câtă vreme privim într-un anumit fel reforma pensiilor speciale și spunem nu putem să lipsim aceste sisteme esențiale, MAI, MAPN, justiție, peste noapte fără o predictibilitate și de aceea trebuie să aplicăm pentru următorii 10 ani reforma pensiilor speciale, nu putem să intervenim brutal cu privire la aceste trei sectoare, pentru că creăm din nou o frustrare, mai ales în zona aceasta a mediului privat. Câtă vreme vorbim de mediul public, acolo putem să avem delicatețe și diplomația necesară să nu intervenim brutal. Când vorbim de mediul privat, pe de altă parte, atunci ne place să implementăm măsurile peste noapte. Sper din tot sufletul ca în această coaliție de guvernamentală, PNL măcar atât să-și mai țină cuvântul față de alegătorii care i-au acordat votul în 2020, pentru că dividendul a sărit de la 5 la 8%, pentru că pragul pentru micro-întreprinderi s-a dus în jos, pentru că tot ceea ce înseamnă mic IMM în România nu a beneficiat de absolut niciun sprijin. Măcar atât să mai protejeze pentru perioada aceasta până în 2024. Să nu permită o intervenție grosolană. Din punctul meu de vedere, sigur că da, domnul Zetea poate să aibă punctul său de vedere și PSD poate să aibă un punct de vedere foarte bine argumentat. Un ultim comentariu aș mai vrea să fac. De ce are nevoie domnul Ciolacu de informații de la domnul Boloș? Nu l-a avut pe domnul Căciu timp de un an și 8 luni de zile să documenteze foarte bine impactul până la urmă cu privire la aceste modificări? Mă rog, răspunsul la întrebare. Da, dacă îmi permiteți sau, un scurt dar la replică. Scurt. Ca să ne încadrăm în discuție. Vă rog. Deci, încă o dată, Partidul Social Democrat este cel care a introdus aceste facilități fiscale în România. Partidul Național Liberal este cel care s-a angajat conducând România că va elimina aceste facilități. Păi ce completați? Că ați mai spus asta. Să faci, păi, completez pentru că... Suntem la televiziune. Da, dar în televiziune funcționăm după minute, nu mai avem foarte mult timp la dispoziție și încerc să punem toate detaliile, măcar să vedem unde suntem acum. Eu sunt ferm convins că în egală măsură atât actualul ministru de finanțe Boloș, cât și cel care l-a precedat în funcție, domnul Căciu, cunosc aceste date economice. Ba mai mult decât atât, cunosc execuția bugetară, cunosc încadrarea sau neîncadrarea în țita de deficit bugetar și, în mod evident, lucrează împreună să vadă ce măsuri sunt în momentul de față oportune sau necesare. De ce nu discutați împreună și apoi să ieșiți nu public? Sunt, aceste idei nu sunt apanajul lui Boloș sau al lui Căciu. Aceste idei, în momentul de față, sunt puse pe agenda coaliției, urmare a problemei care avem poate în construcția bugetară. Poate pleca acasă Marcel Boloș dacă atenție, facilitățile nu, fiscale vor fi eliminate? Nu, este o speculație de presă. Nu, Marcel Boloș nu este momentul de față. Nici dacă facilitățile fiscale vor fi eliminate, PNL ia măsurile cu privire la eliminate, am spus, noi mai degrabă susținem păstrarea lor sau păstrarea lor sub o formă adecvată momentului pe care îl trăim și să nu-și imagineze cineva că dacă anuleze aceste facilități, deodată ai suficient bani să construiești bugetul. Nu. Sunt foarte multe măsuri, apropo de suplețea statului și de cheltuielile care trebuie redimensionate și în sens diminuate foarte, foarte mult ca să te poți încadra în țita de deficit. Sunt foarte multe lucruri de post acționa la nivelul redevențelor, la nivelul taxelor pe jocurile de noroc, la nivelul taxelor pe vicii, lucruri care sunt absolut legitime, mai ales în momente de criză. Iancu, te rog să mă ajut aici. Dacă poate noi ne-am trebuie... angajat în PNRR să eliminăm facilitățile fiscale, dacă putem ocoli această variantă, dar te rog răspunsul tău, după o scurtă pauză revenim la studiu politic. Am revenit la studio politic, o zi agitată, pentru că Partidul Național Liberal l-a criticat astăzi pe ministrul de finanțe. Ministrul de finanțe se întâlnește cu premierul Marcel Ciolacu și discută despre eliminarea facilităților fiscale. Eliminarea lor trecută în PNRR, dar până în 2026. Multe discuții, nu avem încă o concluzie, nu știm exact ce se va întâmpla. E alături de noi Iancu Guda, vă spuneam, și îți spuneam această întrebare, dacă avem cum să eliminăm aceste facilități fiscale, ele fiind în PNRR, și să
reducem deficitul din alte părți. De pe fereață ne asumăm aceste măsuri pentru că nu cred că e și un semnal de seriozitate și consecvență a unei viziuni. Deci dacă este în PNR, trebuie făcut. Cum faci? Aici este esența, pentru că recomand o abordare graduală. Așa cum spuneam, reacția sectorului privat va fi de repoziționare pentru optimizare și dacă pur și simplu, brusc, repede, impunem 10% impozit pe venit în IT, agricultură și construcții, este foarte posibil ca salariații cu ajutorul sau cu recomandarea companiilor angajatoare să se orienteze către PFA. Deci este clar că modificările trebuie făcute gradual, în al doilea rând, cu un cumul de măsuri, astfel încât să descurajeze această migrare și să crești taxarea pentru PFA. Aici este de fapt esența, nu că e trecut în PNR sau nu, sau cine l-a introdus sau cine l-a scos. Astea sunt discuții politice, nu mă privesc. Ca economist, pe mine mă interesează echitatea. E normal într-o țară, aceeași muncă, programator software, să plătești 72% impozite, CAS, CASS, impozit pe venit și contribuție pe muncă, peste salariul net, dacă sunt salariat, și doar 10% dacă sunt PFA, nu cred că e normal. Aceeași muncă să fie impozitată de la 1 la 7, doar în funcție de forma de încadrare. Eu cred că forma de încadrare trebuie aleasă de fiecare individ în parte, în funcție de modul cum vrea să-și organizeze viața. Unii sunt mai salariați, vor drepturile oferite de protecția contractului de muncă din codul muncii, vor de luni până vineri să se ducă la program. Alții sunt mai freelanceri, libertini, vor să lucreze cu mai mulți clienți, să-și facă ei singur programul și cu cine să lucreze. Dar aceste alegeri nu trebuie făcute în niciun caz pentru că plătim taxe de la 1 la 7 diferențe atât de radicale. Deci, cred că trebuie reduse diferențele între contractul de muncă, fiscalizarea, taxarea muncii și taxarea PFA, pentru că altfel, dacă venim brusc cu aceste impozite și teoretic, matematic, putem încasa 1,1 miliarde de lei din IT, din agricultură și construcții, nu se plătește pilonul 2, CASS și impozit pe venit, am calculat pe date 2022, 6,9 miliarde de lei plus 1,1 înseamnă 8 miliarde de lei, contează? Da, când ai un deficit de 40 de miliarde în 5 luni. Dar, economic, comportamental, lucrurile se întâmplă altfel, nu matematic, static. Și atunci, cred că e nevoie de un cumul de măsuri pentru a reduce aceste diferențe, pentru că altfel, într-adevăr, taxarea mică pe muncă în construcții a dus la creșterea locurilor de muncă în acest sector, dar nu pe totală economie. Adică în Horeca, în pandemie, nu s-a lucrat, s-au dus în construcții. Este clar că dacă unele sectoare beneficiază de facilități, o să graviteze interesul salariaților din alte sectoare, care se califică, că în IT nu poți să te duci de pe zi pe alta, dar nu face decât să redistribuie, nu să creeze valoare. Pe mine nu mă interesează să văd că se redistribuie din stânga în dreapta, când pe total, în România, vreau să știți un lucru. Sau mai avem o expresie, se sting incendii. Da, și se tratează efectele, nu cauzele. În ultimii 12 ani, am calculat și am prezentat la Banii Mișcare, o să urmeze în curând, în România, în sectorul privat, sunt 4 milioane de angajați în 2010, la fel și acum, în 2022, în 12 ani, numărul de locuri de muncă în România, în sectorul privat, a rămas la fel. Păi cifra de afaceri a tuturor companiilor a crescut de la 900 de miliarde la 2340 de miliarde. Deci este clar că noi nu reușim să creăm mai multe locuri de muncă, noi nu reușim să creăm mai multe companii. Aici e valoarea adăugată. Că dacă ai făcut niște facilități într-un sector, o să graviteze interesul către acele sectoare și va fi redistribuire, nu creare de valoare adăugată per ansamblu economie. Oricum, urmărim subiectul și cu siguranță nu este ultima zi în care îl discutăm. Pragul electoral, majorat de la 5 la 7%, domnule Stroie, PNL face un pas înapoi. Săptămâna trecută, Nicolae Ciucă a discutat la telefon cu Kerem Hunor. Noi știm că liderul UDMR l-ar fi sunat pe Nicolae Ciucă să-l întrebe care-i faza cu proiectul. Pentru că, pentru cei de acasă, majorarea pragului electoral nu face decât să îngrădească accesul partidelor mici a candidaților independenți în Parlament. Asta ați avut de gând? Nu. PNL nu face niciun pas înapoi. Am fost consecvenți. Niciodată n-am susținut un asemenea proiect de lege restrictiv din punct de vedere al reprezentării voinței publice. A fost, într-adevăr, o inițiativă legislativă individuală a unor parlamentari, nici de cum vreun proiect politic de pe agenda Partidului Național Liberal. Astăzi, ca să fie foarte clar, să ia măsuri sau doar a fost retras proiectul? A fost respins acest proiect și recomandarea membrilor PNL care au semnat acest proiect a fost să-și retragă semnăturile și de pe un asemenea acum? Proiect. Cred că da. Odată cu începerea sesiunii parlamentare veți vedea că nu va mai exista un asemenea proiect. De altfel, apropo de sancțiuni, gradul de democrație a unei țări depinde evident de acest pragiu. De ce Dan Vâlceanu ar fi exclus, fost ministru de finanțe, și Florin Cîțu nu? Situația domnului Vâlceanu a fost reclamată și solicitarea a venit din partea organizației din care face parte, și anume PNL, organizația Gorj.
ei au fost cei care au încadrat. Și la Florin Câțu, fostul premier, nu au mai fost solicitări de sancțiuni. Eu vă spun doar chestiune pe care am discutat-o astăzi. Horia Grigorescu, la pragul electoral. România astăzi suferă profund, în primul rând, de o lipsă de implicare în actul democratic din partea românilor. Creșterea pragului electoral la 7% ar duce la crearea unui și mai mare dezinteres pentru oameni. Cred că pragul electoral trebuie să fie aici unde este, dar mai mult decât atât trebuie gândit cu adevărat o implicare mai mare civică a oamenilor, astfel încât să fie atrași din ce în ce mai mult de implicare, în special în ziua în care trebuie să meargă la vot. Fără a deschide cu adevărat ușa pentru oameni să vadă cu adevărat că votul lor contează și atunci când își pun încrederea într-un candidat, acela are o șansă cât de cât minimală să își reprezinte serviciul. Mulțumesc că ați fost alături de noi la Studio Politic pentru opiniile dumneavoastră, analiza ta, Iancu, mulțumesc. Mulțumesc. Urmează știrile zilei la Digi24 cu Teodora Tompea. Vă mulțumesc pentru atenție.